E tata. Revista mea? Unde-i? Unde-i cine? Ce, mami? Unde-i ce? În pat. În pat. E în pat revista? Da. Și mai ai niște camioane. Poți să le pui pe toate pe geam dacă vrei. În cutie. În cutie. Cutia. În cutia. Da. La garaj. Nu-i da drumul pe jos, mami, că poate îi se mai rupe o roată. Te rog. De ce ai dat drumul? Roata. Te. Hazliu, a? Aia de la ce e? De mașină. De la care mașină? De iară. De la aia care ce culoare e? Dulap. E cea care stă pe dulap. Dar ce culoare e, mami? E roșie? Da. E albastră? Da. E galbenă? Da. Ce culoare e, mami? Ce culoare e mașina? Da. Aia. Asta e roșie. Și mașinuța în care stă... Mașina în care stă mașinuța gri, ce culoare e? Asta e mașinuța gri, da? Da. Ia stai un pic. Și asta, ce culoare e? Hai zi! În portbagaj, da, în portbagaj. Așa, mami, bag-o. Băiatul. Mami. Băiatul. Mami. Până jos. Până jos și hai să încercăm să o băgăm împreună, ok? Hai. Împreună. Bag-o. Așa. Mai în spate. Bravo! Gata. Gata. Și asta ce culoare e, mami? Ia zi-l, mama. Nu vrei să zici? Sau nu știi? Mașina. Mașina. A căzut. Ai căzut? Da. Da. Te duci jos să iei? Da. Gata. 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 Ce, mami? Mașina. Mașina. Da, scumpii. Mami. Ce să fac cu ea? Mami. Băiatul? Mami. Mhm. Mami.